salutare și prieteni, vă găsesc, sunt Maria și azi o să ne jucăm World of Warcraft Dragonflight. Și mi-am făcut-o pe Maria Pușca și un nou caracter de nivelul 60 direct, pentru că nu vreau să mai cresc. Și azi o să facem dungeone. Știi, o să facem dungeone. O să facem dungeone până o să murim, că mai muream în dungeone. Nu știu să fac dungeone efectiv. Nu. Și de asta. Așa că am luat direct un dungeon. Heroes of the Alliance, the Dungeon Dragon Finder. Isles have awakened and beckon the dragon. Să-mi dea 100 de gold? Meet me in Stormwind, where I shall present the aspects 11 gold, nu? to the Alliance. 10, nu 11. Da, ok, mă rog. Așa că nu știu. Și asta pitică. Uite așa. Mă rog. Și așa că da, fac boing. Din păcate fac boing și nu știu de ce fac boing. Dar mă rog, să ne punem options pentru a action box, uite așa. O să nu ne trebuie. Uite așa, asta ne trebuie. Așa, și un mount, ca lumea, deci un mount din ăsta. Că, uite, eu am mount aici. Uite, am un pic de mount, dar 10 secunde. Uite, vezi? Și după mi se dă jos. Automat, așa că o să ne luăm. Pur și simplu un mount din ăsta. Uite, charger ăsta. Ne punem Hearthstone. Dau echip la asta și asta. Care sunt vers, deci asta mi-mi place foarte mult cum arată asta. Așa se deschide. Deci. Așa se deschide. Și e foarte fain scutul ăsta și toate astea. Dar am uitat să-mi pun și Hearthstone-ul. Da, așa. Mei! Sau. Da, ok, mai nu contează. Așa că nu mai e. Să zicem aici. Să mă încerce. Nu pot să zbor. Deci, din păcate, nu pot să zbor. Da. O să-mi iau și ceva de zburat acum. Și eu să-mi iau... Da, ok, bine. Așa că o să-mi iau un grifon și o să-l pun aici. Nu iau 100 de mounturi pentru că nu vreau și de asta nu vreau să am 500 de ca să credeți noi. Mă rog, nu contează, așa că eu da, nu contează, acum trebuie să fac o chestie. Și așa că o să facem niște dungeone. Dar noi nu putem să facem acum dungeone, că nu vreau să se bagă ăștia în dungeone. Adică, uite, eu, numai eu sunt. Și timing coin, așa, mă rog, cât ați văzut. Uite, tipul ăsta e dragon și are și tot nivelul 60. Și na, e fain. Nivelul 60. Mă rog, nu contează. Deci nu o să mergem acum în Dragonflight. Așteptați un pic. Așa, gata. Și asta o să facem, deci. O să facem asta foarte bine. Și îmi place să fac asta, deci mie îmi
chiar îmi place. Și canalul meu se cheamă Broscuța, dacă vreți să-l vă abonați. Broscuța și nu scrieți numai Broscuța, scrieți cum se chema videoclipul. Și dacă v-ați abonat și e foarte fain. De asta. O să am 2 abonați deja, pentru că numai unul s-a abonat și de asta zic și eu. Și acum nici să nu știu chestii până să face Dungeon Fighter. Pentru că așa facem, deci așa facem, nu, adică pe bune zic. Nu facem cucubau. Că nu vreau cucubau. Glumeam niciun cucubau. Acum o să mă în chestii de nivel mare, adică nu nivel 30. Că eu am nivelul 60. Ia ăștia ce nivel au. Mangy Wolf. Mamă, ce te omoră din prima. Ia uite, stai un pic să dau mai încet. Așa. Uite, Mangy Wolf. Deci atacați-mă că eu ce-ți dau. La amândoi, efectiv, nici măcar n-am... Așteaptă că nu mi-am pus cum se cheamă, nu mi-am pus autolut. Deci, autolut. Așa, ca să autolutul face, știți, dacă vă jucați. Mamă, deci, așa de mult damage dă. Da. Cred că... Da. Da, Vaco, să știi că ești moartă. Pui. Tot atât. Da, enter. Gata, s-o găsit Dungeon Finder. Da, ok. Dar mă mă de la distanța asta. Ha? Nu stai cu asta. Deci reușim să facem dungeon. Foarte fain pentru mine. Am ce scot acum săbile pe wolfii ăștia. Ia bine. Nu mă învingi. Dragonflight? Bă, dar eu n-am cerut un Dragonflight. Mă rog, e fain și Dragonflight-ul. Bine, o să ne ducem și în Dragonflight, dar nu acum. Pentru că nu vreau, deci, efectiv. When you say this, yes. Just tranuche. Doamne ferește. Sunt reagosi ca palachiki. These whelplings perceive anyone not of my blood as a threat. Their gaze pierces all. If they see you, all nearby creatures will awaken to purge you from the vault. Ok, stați că mi se încărcă. Am dat ceva. Da, trebuie să mi se încărce așa. Mamă, ce damage primesc ăștia. Mamă, trebuie să stau aici. Hughesta? Care e Hughesta? Shadow. Shadow. The sundered flame have been delving into my vault. They do not understand the dangers within. Da, acum l-am început. Am început dungeon-ul, dacă vreți să știți. Băi, ce-am dat pe omul ăsta. Hai, dă. Yes. Footed. Stai că dau o din asta. Că dai o din asta. Deci. Da. Stunned. Yes, gata. I came, gata. Yes. Bye. Mamă, ce damage o pun. Mamă, ce trebuie să mă vindec acum. Bă, lasă-mă în pace. Bă.
Mamă. Gata, hai. O să auziți pe fundal un boing pentru că și-a pus Ștefan în adorm. Băi, Ioliu! Uite ce mor. Bă, ăsta-i bossul. Bă, ăsta-i bossul? Le-i mor. Da, mă, hai să-l mor. Haide, hai. There's no N-am sign nimic. of the sundered E flame mort. here. Come, this way. The location of my vault was chosen to harness and make use of this powerful ley line. While a marvel to behold, I am unsure of what effects it will have on your mortal form. Do be on the lookout for the growth of extra Mamă, appendage. ce. Hai că stai furii mort. Mamă. You have discovered one of my books of translocation. Since the majority of the vault's caretakers are flightless, I incorporated a means of safe travel via these tomes. Ea, pa, cine-i ăla? Nu te-a apucat. Așa. Dacă s-a apucat. Mamă, ce lumea de ăsta. Da, mă, nu n-am mai văzut că așa, mă rog. Hai, gata, am mult. Mă, unde ne ducem? Că s-a terminat dungeon-ul? Nu îmi zic că s-a terminat, atât de puțin. Da.
Hectogomen. Mamă, ce fain. Asleep. Mamă. Deci mult damage cu chestia asta. Polymorphed! M-am făcut găină, nu. Uai. Băi, și aveam chestia asta care am știu. De asta, spune puternică. Mamă, dacă durează. Bă, dar eu n-am mai folosit-o, pe bine zic. So beautiful, so powerful, all for me. Joc prudent. Da. Haide. Da. Mamă. Și vreau ăștia de la viața mea. Că le dau de nu se ved. De nu se văd, pardon. Ăsta e un alt boss, cred. Two-handed melee? Da, two-handed melee. Eu n-am two-handed. A, pe bune. Two-handed melee. Da. Eu n-am two-handed. Da, pe bune, n-am two-handed. Deloc. Azure Blade. There is no loot. Bă, cine ne-a mai atacat? Așa. Mă rog. I sense a breach behind it. The sundered flame must be this one. Apart if you have to. Too far away. I will expose whatever secret she locked away within these vaults. Da, și așa că dungeonul ăsta și terminat în câteva minute. Da. La Lili. Ce bine. Și după să mai facem un dungeon. Încă unul. Că-s șmecheri. Dungeon-uri sunt prea... Știu foarte bine să joc în dungeon-uri, așa că... eu știu tot timpul să joc în dungeon-uri cu paladinul meu. Foarte șmecher, care n-are two-handed, câteva abilități, adică așa cred. Când atacai? Aha. Mai mult. Deci te mai pe tine. Așa. Nu ai timp să sari, căci noi stăm omorâm. Opt aici. O, nu mă deconecta. Da, cred că o să dau niște hit. Nu. De ce se mișcă ăștia? Gata. Ce m-a speriat. Ba nu. Gata. N-am murit. Bine.
Asul. Trebuie să mă duc undeva? Da, nu știu. Cum s-o dus ăștia? E, nu. Asta nu știu. Omul. Polimorfed. Oh, nu, mor. Mor. Vine. A murit. Vai. What flight do you have? Da. Cred că trebuie să merg până acolo, nu? Da, așa e. Now you will pay. Am treabă cu voi. Oi, m-am dus fix invers. Ce s-a dus? Nu știu. Oi, o să mă arunc. Whip. Asta le imor la mine. Nu sunt de la primul boss. Băi. Nu m-a atacat. O moare atunci. Efectivamente, mă uit, e rândul tău. Asta. Da, nu l-am văzut asta. Deloc. Oleu. Unde sunt ăștia? Tocmai acolo? Sau... Nu. I am but a Yeah. simulacrum, Căsile astea un pic. but once I was a mother as well. Please, Nu? leave me torn. Nu. Cred că o să ies din dungeon-ul ăsta. A, deja ăștia au ieșit?
Păi am terminat dungeon. Și eu n-am cules nimic. Da. Așa. Hai. Așa, bine. Așa că aici vom încheia episodul. Pa, pa.